Ăștia nu-i pune, mă. Nu, ăștia nu. Am avut vreo 200 de aici. Aici, dacă intrăm în coteț, Pisicul stă și îi prinde. pe ceilalți poți să iei din ușă. Ăsta de aici, care sunt monstri. Închide, te rog, ușa. Ușa gale, ușa Sau închide. poți să intri înăuntru cu ușa. Mamă, ce m-am speriat. Ce m-am speriat să mă duc. Dacă poți să iei puțin mai de aproape, să vreau să-i arăt cu fratele meu, da? Că și el a avut tot așa. Nu mare să-și facă eroism. Așa o dată, stați, stați.